pentru a crea un site Google. Mergem la cele 9 punctușoare din partea dreaptă. Am apăsat pe ele, intrăm în contul Drive. În partea stângă avem plus, accesăm mai multe și găsim opțiunea Site-uri Google. Se încarcă pagină nouă în care vom introduce numele paginii și aici va fi numele, prenumele dumneavoastră. Portofoliul DigiProf. Aranjăm aceste elemente în pagină cum dorim noi. Putem modifica culoarea, dimensiunile, etc. Ulterior, introducem numele, tot numele, prenumele dumneavoastră, de exemplu, Buzun Loredana. Dumneavoastră veți introduce numele, pronumele dumneavoastră. Putem adăuga imagine, deci când ținem mouse-ul deasupra numelui, site-ului, apare această iconiță în care să adăugăm un logo sau o imagine. Putem include inclusiv un GIF. Selectăm, apăsăm pe imaginea respectivă, deschide și se încarcă automat, mi-a apărut. Putem modifica bannerul nostru, să alegem tipul de antet, cum să fie reprezentat, respectiv copertă, banner mare sau numai titlul. Putem lăsa așa, că este drăguț, dar experimentați și cu alte versiuni. Selectăm sau încărcăm imaginea acestui antet. La fel putem încărca sau putem alege din versiunile prestabilite. Apăsăm și inserează, respectiv a apărut. Ulterior, mai în jos, completați această pagină cu blocuri de conținut. Avem posibilitatea să încărcăm blocuri imagine-text, 2 imagini text, 3 imagini și tot așa mai departe, blocuri de scris, linkuri către rețele sociale, către YouTube. Haideți să vă arăt. De exemplu, pe YouTube vom căuta un video despre noi. Și aici mi-a apărut automat un video pe care l-am plasat, respectiv se regăsește și aici. Hartă, documente, prezentări, etc. Pentru a încorpora text, caseta de text, deci apăsăm în partea dreaptă la înserează. Respectiv, vrem mai mult să scriem sau mai puțin, așa. Aceste blocuri le putem modifica cu locul, iată așa. Dacă dorim să includem imagini, încărcăm sau selectare, așa. De exemplu, aceasta se include imaginea. Inclusiv în blocurile pe care le-am adăugat, bloc imagine text, la fel putem încărca imagini, să selectăm, să le încărcăm. De exemplu, aceasta inserează textul pe care să-l scriem, la fel îl modificăm sau adăugăm linkuri. De exemplu, pe YouTube sau nu doar pe YouTube, oricare platformă pe care noi o avem la gestiune și vrem să o prezentăm cu toți ceilalți. Deci, de pe YouTube nu încărcați alte videourile cuiva, dar ale dumneavoastră, dacă le aveți. De exemplu, aceasta este una care mă caracterizează pe mine. Click dreapta, copiem adresa URL, venim în această zonă și amplasăm sub formă de mai multe moduri. Deci primul, să inserăm link, iată, am inserat link și îl aplicăm. Observăm că este linkul activ, când îl vom deschide se va vedea. Așa, pentru a vizualiza cele create, mergem la modul vizualizare, iată numele, prenumele, iată eu apăs pe YouTube, așa linkul meu și informațiile de mai jos. Dacă dorim automat video, deci încadrăm conținut sau bloc YouTube sau prezentare sau din Drive. Bine, mai departe. Crearea artefactelor, pagini pentru fiecare dintre ele.
mergem la secțiunea dreapta. De la inserează mergem la pagini, avem pagina de pornire principală, după care apăsăm în jos, glisăm în jos pe plus și avem pagină nouă, link, incorporare pagini complete, secție nouă de meniu. Deosebirea dintre ele. Link nou, deci atunci ne va apărea pagină cu acest link. Când vom apăsa pe această pagină, ne va redirecționa pe link. Nu este lucrativă pentru un site interactiv, încorporarea paginii complete sau noi putem să aducem pagina care noi o avem acolo, să o includem pe această pagină, la fel noi nu mai putem adăuga. Deci vă îndemn să creați o pagină nouă, să-i dați denumirea artefact 1, terminat. În acest mod se creează primul artefact. Aici noi vom aduce toate linkurile necesare. Cum anume? Prin inserează. La fel, casetă de text, imagini, avem nevoie de imagini pentru a demonstra aplicației la lecție. Deci este aceeași structură ca la pagina precedentă, cum am vorbit. O noutate este, în primul rând, să încorporăm de pe Canva. Putem să utilizăm iarăși link, să utilizăm cod HTML sau link inteligent. Deci avem 3 moduri de a însera același produs. După adresa URL sau încorporează codul. Prima dată voi încorpora codul și am deschis o prezentare realizată în Canva. Mergem la distribuire. Așa, numai tu ai acces. Nu, oricine are linkul, trebuie să fie, nu să editeze, dar vizualizare. Așa, poate vizualiza. Mergem mai în jos, glisăm în jos și avem vezi tot. Aici selectăm căsuța încorporează. Încorporare. Avem două opțiuni. După codul HTML sau după linkul inteligent. Respectiv prima vom copia codul. Revenim la site-ul nostru, unde este încorporează codul, Ctrl-V, încorporăm acesta. Se inserează și respectiv prezentarea mea o pot gestiona inclusiv din acest site. Putem redimensiona atunci când apăsăm pe ea, observăm cum pagina este împărțită în mai multe grile. Să mergem la vizualizare să vedem ce s-a primit. Când dăm în jos, deci noi putem glisa inclusiv din acest site și să vedem actualizările. Iată așa. Dacă eu voi modifica anumite elemente în site-ul meu, el oricum se vor păstra acolo. Special voi adăuga o imagine. Lasă să fie aceasta. Așa. Nu este necesar să copii încă o dată linkul, doar este necesar să fac refresh la site-ul meu, dar evident. Așa. Merg la pagini. Artefactul 1. Așa, s-a deschis. Și la vizualizare. Se deschide. Observăm că deja avem 5 slide-uri, erau inițial 4. A apărut și cartea mea, deci orice modificare în aplicația respectivă, în Canva, nu necesită actualizare la noi pe site. Ea se păstrează automat. Închidem de cruciuleță. Adăugăm următoarele elemente. Putem și altfel să adăugăm, deci mergem la înserare și să încorporăm linkul inteligent, deci după adresa URL. Unde îl găsim? La fel la distribuie. Mergem în jos, apăsăm pe vezi tot. Încorporează. Și avem linkul încorporat inteligent. Am copiat aceasta. Mergem înapoi în site. Ctrl-V, am plasat. Se inserează. Deosebirea dintre ele este în felul următor. Dacă încorporăm codul HTML, noi o putem gestiona direct din site, dar dacă încorporăm linkul, noi trebuie să glisăm pe ea și să ne se deschidă în filă nouă. Deci eu consider prima versiune este mai interactivă. La fel aici putem să adăugăm pur și simplu linkul. Linkul la prima link
artefactul 1. Artefactul 1. Iarăși, pentru a încărca versiunea simplă, mergem la distribuie, copiem pur și simplu linkul. Toate versiunile sunt acceptabile. Apăsăm pe link, hiperlink, Ctrl-V, aplică. Iată, a apărut. Sau puteți dumneavoastră cu link ascuns inserați acest text, hiperlink, apăsați și includeți încă o dată linkul. Respectiv, aveți 4 modalități de a încadra lecția. După ce ați realizat Canva, prezentare, realizați lecția în clasă și adăugați poze, deci imagini, și imaginile poți să le încărcați sau să le selectați dacă sunt în Drive. Puteți să le adăugați cumva mai frumușel cu un carusel de imagini, deci cel puțin 2, așa ca ele să se perendeze una după alta, apăsați pe plus și le selectați de la dumneavoastră din calculator. De exemplu așa. Ele s-au încărcat și inserează. Se vor perenda una după alta. Iată, în modul vizualizare. Și ulterior, va trebui să realizați un document în Google Docs despre raport. 1-2 pagini. Iarăși intrăm în Google, cele 9 punctișoare, în Drive, document nou, deci în partea stângă, apăsăm pe plus și încarcă document nou. Sau încărcăm dacă el este realizat în Word al calculatorului sau creează document nou. Încetișor lăsăm la documente Google. Aici vom scrie raport. La distribuie, oricine este raportul 1, putem spune. Așa, îi salvăm. Oricine are linkul, nu, este restricționat. Deci oricine are linkul, doar ca cititor copiem acest link și la fel îl distribuim la noi în site. Așa. Casete de text sau mergem pe Drive și îl găsim. Raportul 1. Îl încărcăm. Iată, se deschide sub formatul acesta. Așa, să se vadă conținutul. Dacă nu vrem atât de mare, îl putem, evident, micșora. Și la fel putem, așa, doar atât am scris, include casetă de text, poftim linkul, așa. Îl aplicăm și în acest mod. Deci este un link pur și simplu subliniat. Aici găsim raportul. Și tema 1-2 care imediat vă le explic. Site-ul nu este publicat. Pentru a-l publica apăsăm pe publicare. Deci adresa Buzun Loredana. Și deja au mai fost folosite acestea, eu am să-i spun fizica. Așa, și încerc fizica Guzun. Așa. Încearcă Google, deci actualizare. Și publicare. Publicare pentru a publica. Eu anulez. Bine, hai să-l public pentru... Așa. Îl public. Și iată, acest link, după ce ați publicat, este linkul pe care îl veți copia și îl plasați în Padlet, în acel document ramificat, unde, în prima secțiune unde scrie site-uri Google. Trecem mai departe la primul artefact care trebuie să-l creăm, și anume lucru în Canva. Pe pagina de pornire scriem Canva, așa, se deschide. Avem prima pagină, prezentări, sau la creează la fel la prezentări. Prezentare. Care sunt aspectele importante care trebuie să ținem cont la primul artefact? Trebuie să fie unul dinamic, explorator, cu linkuri ascunse.
3-5 slide-uri informative, după care să avem și mini-test. Mai multe instrucțiuni le-am trimis pe Viber. Deci, ne alegem un șablon. Dacă vrem cu șablon să lucrăm, dacă nu, nu e nicio problemă. Iată, de exemplu, pentru prima pagină, eu vreau să aduc un șablon. Cei care au contul educațional au mai multe șabloane drăguțe sau putem să utilizăm de cele care sunt gratuite. Așa, în dependență de specificul disciplinei dumneavoastră, utilizați șabloanele respective. Deci aceasta este pentru geografie sau biologie. Sau, de exemplu, eu vreau circuite electrice. Voi alege un șablon cu circuitele electrice. Așa, voi adăuga prima pagină, a doua pagină aceasta la să fie și selectăm. Le dorim pe toate, să le încadrăm ok. Nu dorim pe toate, tot este bine. Și iată această pagină. Cum traducem? Sunt mai multe moduri de a traduce, respectiv, dacă înserăm, evident că textul nostru care este aici în șablon poate să nu corespundă cu textul necesar, chiar dacă este în engleză și să-l traducem în română, deci click dreapta și traducem textul. Inserăm textul nostru, click dreapta și este să traducem. Traduc selecția în română. Așa, traduc pagina completă în română. Sunt unele care le vor traduce, sunt altele care nu, depinde inclusiv iarăși depinde de opțiunile șablonului pe care le-ați luat. Așa. Haideți să construim. Deci, traduc pagina completă. Bine, și nu vrea să o traducă nici din meniul acesta. Ieșim și s-a tradus, iată așa. Bun, mai departe. Textul, exercițiul nostru trebuie să fie interactiv, așadar și intuitiv, copiii să exploreze individual. Respectiv, vom aduce diferite linkuri. Deci aici le spunem, hai să completăm sau să descoperim împreună și vom realiza secțiunile acestea ramificate. Ce înseamnă secțiuni ramificate? Că în dependență de ce doresc eu să studiez, de exemplu, un text, un video sau o lucrare practică, voi selecta diferite dispozitive. Așa, prima, adăugăm un element. De exemplu, vreau să citim. Și îl putem aduce, iată, să ascundem linkul sub această carte. Intrăm pe Wikipedia, dar dumneavoastră puteți căuta informație inclusiv din manual. Așa. Am copiat acest link. El este în engleză, dar nu asta este necesar pentru mine. Eu vă arăt opțiunile cum să realizați. Click dreapta pe imaginea sub care noi vrem să ascundem linkul nostru. Apăsăm, atenție, pe legătură. Ctrl-V, plasăm linkul nostru. Și linkul este adăugat. Dăm la prezentare și respectiv ne redirecționează acolo. O altă modalitate este inclusiv să plasăm linkul pe pagina goală, click Ctrl-V și se plasează, iată, imaginea site-ului nostru. Respectiv, când dăm la prezentare, apăsăm pe aceasta, ne redirecționează automat. Deci, cum doriți, așa realizați. Iată și de pe YouTube, dacă vreți să adăugați o lucrare practică de pe FET sau de pe Mozavep,
etc. Doar copiați linkul și îl plasați. Acestea sunt elementele principale. Așa, am copiat acest link. Venim și îl plasăm la noi. Iată, și îl voi deschide din această pagină. Ori faceți ascuns, ori în acest mod. Următoarea opțiune este să generăm un test. Așa, testul meu va fi, pot să utilizez, inclusiv este necesar să utilizăm ChatGPT-ul. Așa, și vă spune el să genereze imagini, informații, etc. Informații despre circuite electrice. În baza acestor informații, sau noi putem să le copiem de pe Wikipedia, eu am copiat câte un text, venim la noi în prezentare, îl plasăm, putem să-l facem mai mare sau mai mic și în baza acestui text voi genera un test. Textul trebuie să fie inserat, mergem la crionaj și aici este opțiunea generează un test. Și îl plasăm așa, în baza acestei informații, sau putem să acordăm o informație mai vastă, ca elevul să citească și în baza acestuia să plasăm mai multe întrebări. Eu v-am arătat exemplu cum se realizează. Mai departe, să generăm imagine, v-am spus. Acum putem utiliza vocea din Canva. Plasăm informație, o altă informație plasez. Așa. La fel, informația trebuie să fie inserată pe creionașul magic și generează vocea AI. Se generează. Câteva secunde durează, se generează aceasta. S-a plasat pe 10 secunde, deci ca să avem aceeași imagine la ecran sau pe următoarea imagine, putem să includem pe următorul slide, putem să includem altă informație, imagini, text, etc. Dar atenție, vocea noastră se va derula pe 10 secunde. Așa. Aceasta o distribuim. Deja copiați linkul, doar tu ai acces, deci oricine are linkul, nu poate să editeze, doar să vizualizeze. Am copiat linkul și îl plasăm în site-ul nostru. Îl încorporăm cum dorim noi. Dacă copiem opțiunea aceasta încorporează după cod, atunci venim și selectăm de la distribuie. În jos, vezi tot, încorporează textul. Încorporare și voi copia codul. Mi-a plăcut mai mult. Îl plasăm aici, înainte și este creat. Următoarea vom lucra în Geniale. Geniale, apăsăm, acceptăm totul. Nu am mai lucrat cu aceasta, deci e foarte bine, taman se vede cum. Deci acceptați, selectăm pentru educație, suntem profesori, așa, pentru școala medie și continuăm. Iarăși, selectăm pentru acțiuni din tip în educație și rolul meu sunt profesor, teacher. Așa, am selectat-o, așa, adaptăm și finalizăm. Cum creăm? Deci, fiind mereu la Home,
Așa, putem crea de aici, de pe acest butonaș, sau creăm Create Geniale din partea dreaptă sus, când bifăm această opțiune Blank Creation, sau apăsăm pe aceasta și avem în colțul dreapta o filă cu un colțor întors. Deci blank, un blank nou. Durează un pic. Vom opta pentru prezentare cel mai mare format. Putem adăuga text din colțul stânga sus. Deci voi scrieți text. Dumneavoastră l adaptați în dependență de cerințele. Așa, l-am plasat sus. Care mai sunt resursele care pot aduce? Genial lucrează doar în engleză, de aceea informațiile care le caut trebuie să fie în engleză. Și, de exemplu, despre electricitate, vreau iconițe, ilustrații, imagini sau chiar cifruri, de ce nu. De exemplu, aceasta. Am luat-o, am plasat-o aici. Interactiv. Putem să adăugăm linkuri, să ne deplasăm dintr-o pagină în alta, unde diferite. De exemplu, un link. Hai să zicem că vreau să aduc informație, de ce și nu, de pe ChatGPT, linkurile cum se copiază. Toată această informație, noi putem să o copiem așa, sau prin share, adică să distribuim informația și copiem linkul. Se copiază, îl plasăm aici. Deci, pentru mai multă informație, accesați acest link. Iată, se ascunde sub această iconiță. Inclusiv, la fel ca în Canva, noi putem copia linkurile de pe YouTube, Wordwall, oricare resursă deschisă, copiem adresa, venim pe pagina noastră de pe Geniale, Ctrl-V și apare această iconiță care se va deschide de aici. Următoarea, interactiv. Alte elemente interactive ca să ne ducem la altă pagină, să aducem diferite surse, butonașe, sunete, etc. Informații care sub aceste iconițe se ascund diferite linkuri și informații. Următoarea vorbim despre întrebări, acuș. Deci ce mai putem aduce? Iată la acest puzzle putem să aducem carusel de imagini, mozaic, la fel de imagini, să modificăm, să comparăm anumite imagini, carduri, grafice, etc. De exemplu, să creăm un mozaic de imagini. Versiunea aceasta. Ne alegem tipajul, o plasăm aici, hai să fie aici, așa, și evident nu-mi place imaginea care există, când în partea dreaptă se deschide meniu, deci replace, să înlocuim imaginea cu una veridică necesară nouă. O putem căuta în biblioteca Geniale, inclusiv GIFs, ilustrații, așa, linkuri care noi le avem de pe Google, sau să includem de la noi din device. Ce facem? Este necesar să încărcăm imaginea aici. Apăsăm dublu click pe această pagină și voi încadra două imagini la nimereală pentru mine. Așa, după ce s-au încărcat, așa, deci replace, o înlocuiesc pe una și apoi o înlocuiesc și pe alta. Deci, iarăși merg la device și înlocuiesc cealaltă pe care eu am încărcat-o. Așa, deci observăm cum s-a modificat. O altă modalitate, deci carusel, la fel, inserăm imagini și ele se vor prenda una după alta. Și întrebări interactive. Interactiv. Deci doar cu un singur răspuns
sau mai multe răspunsuri adevărate, să selecteze ordinea imaginii, etc. Apăsăm pe una dintre ele și îmi apare, așa, bine, am să șterg pentru că prea s-a încărcat prima pagină, voi crea a doua pagină. Putem să alegem un template nou sau să adăugăm foaie curată, deci foaie albă. Mergem înapoi la întrebări interactive cu o singură variantă de răspuns. În partea dreaptă ne apare opțiunea de a înregistra întrebarea, de exemplu, capitala Republicii Moldova. Republicii Moldova este și putem să modificăm cu locul, să bifăm a doua să fie adevărată, de exemplu Strășeni, adevărat este Chișinău și a treia vreau să o șterg. Este bifat ca ordinea răspunsurilor să fie aleatorie și să activăm butonul Send. Iată așa. Este bine. Mai departe mai adăugăm. Deci eu vă arăt exemple, iar dumneavoastră veți îndeplini conform cerințelor. Haideți să alegem un template. De exemplu, iată, ne se deschide mai multe tipuri de întrebări, jocuri, prezentări și ce fel de quizzes vreau eu. Deci, iată așa, frontal, deci landscape, mare, dacă alegem celelalte, sunt pentru versiunea mobilă. Deci, cadrul este mai micuț. Așa, fiți atenți, în dependență de întrebare, de stilul care îl alegem aici, modul de prezentare va fi diferit. Deci, adăugăm, se adaugă cu totul și plasăm click dreapta pe, deci dublu click, așa ușurel, pe textul nostru de test și iarăși ne se deschide această opțiune. Deci opțiunea este în felul următor. Iarăși o întrebare cu doar un singur răspuns corect. Dacă vreau, îl șterg pe aceasta și aduc alt tip de întrebare. De exemplu, adevărat sau fals. Dar vedeți că își pierde din conținut, din formatare. Ar fi trebuit să alegem specific acestui template, adevărat și fals. Iarăși se plasează întrebarea și două, trei variante de răspuns, dintre care doar una este adevărată, corectă. Acum, Geniale nu salvează nimic. Mergem la prezentare. Așa. Show creation, deci să vedem. Oricine are linkul, deci anyone with the link, deci oricare are linkul și astfel se publică și noi putem în filă nouă se deschide. Da? Și iată, ele sunt și interactive, se vede imaginile, eu pot deschide de aici. Așa, mergem la dreapta, apăsăm a doua pagină, este întrebarea, așa, apăsăm pe send, se observă, mai departe, întrebarea, răspunsul, tot așa mai departe. Dacă eu modific unele aspecte, de exemplu, modific întrebare orice, așa, mai dau o pagină, așa, eu aici voi nota un text, de exemplu, și pentru a-l salva, apăsăm butonajul Publish, deci din centru stânga sus. Iată, în cazul acesta, el se salvează, altfel nu.